Salutare tuturor! Ucraina a continuat să lovească mașinăria de război rusească în toate punctele sale esențiale, în toate direcțiile sale, atât infrastructura petrolieră, cât și rutele logistice, fabricile, terenurile de antrenament și, bineînțeles, rutele către Crimea ocupată temporar, care nu mai sunt aprovizionate eficient și rușii nu reușesc să aprovizioneze pe măsură ce ucrainenii lovesc cu drone aceste rute. Acestea sunt mijloacele prin care Rusia continuă să pună presiune pe Ucraina. Acestea sunt mijloacele prin care este alimentată mașinăria de război rusească în Ucraina, prin care se alimentează armata rusească, continuă să se deplaseze pe teritoriul ucrainean, iar ucrainenii se pare că au găsit act de cojocuri atât a industriei petroliere rusești, cât și a aprovizionării rusești cu muniție și cu energie, cu combustibil, care, bineînțeles, așa cum știm, țin războiul în acest moment, țin războiul în Ucraina. Când aceste mijloace se vor opri, adică aprovizionarea rusească, și nu vor mai avea nici combustibil, nici bani pentru a face aceste, eu nu le-aș spune cucerire așa cum se bucură unii putinei când rușii au mai cucerit, veți vedea și astăzi au mai cucerit vreo 5 km pătrați cu pierderi foarte mari, aproape 1500 de militari. Eu le zic că sunt ocupație, da? Când rușii reușesc să mai ocupe, să mai transforme în ruine așezări ucrainene. Dar toate aceste lucruri, să știu că încă Rusia poate să mai atace, să mai facă presiuni pe Ucraina, pentru că ucrainenii nu au primit la timp și primesc cu țărâita din sistemele antiaerene americane Patriot, deci au fost livrate foarte puține, cu toate că europenii au plătit bună parte din ele. Americanii sunt în întârziere și ați văzut săptămâna aceasta că au ieșit la iveală și mesajul reprezentantului Lockheed Martin, care spune că nu o să poată să își onoreze, Lockheed Martin nu o să poată să își onoreze comenzile și angajamentele. Și atunci mă gândesc la România, la țările europene care folosesc sistemele Patriot, care sunt foarte bune, dar dacă nu există și lipsesc cu desăvârșire, atunci n-ai pentru ce să mai continui să semnezi contracte cu americanii pe aceste mijloace de apărare antiaeriană, dacă ele nu sunt susținute de transferuri la timp și de aprovizionări în cazul unui război, nu-i așa? Pentru că americanii, așa cum știți, se pregătesc de război cu China, da? Și, nu știu, eu sper să se semneze mâine, așa cum spune Trămpulea, un acord de pace cu Iranul și redeschiderea strâmtorii Ormuz, dar am mari dubii că lucrurile astea din butoiul de pulbere din Orientul Mijlociu s-a stins, efectiv așa, peste noapte, într-o săptămână, două, nu cred. Mă bucur dacă prețul petrolului cade, pentru că, din ce am văzut, a căzut sub $90 pe baril în acest weekend și se vede și la pompă. Mi se pare că este undeva la 9 lei, acum 9 lei și 10 bani. S-ar putea să coboare și sub 9 lei dacă mâine se semnează acest acord de pace cu Iranul și atunci Rusia nu mai primește atâția bani din petrol, deci m-aș bucura în plus și pentru economia noastră națională și pentru fiecare dintre noi ca prețul petrolului să coboare chiar sub 80 ar fi frumos $20 pe baril, dar nu este posibil, sub $80 pe baril. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt, vedem un spectacol în Rusia, în Tatarstan, cum reușesc ucrainenii să îi lovească pe ruși de asemenea în Toliati, la o uzină din Toliati, și avem de asemenea felicitări fierbinți cu ocazia Zilei Naționale a Rusiei, care a fost alaltăieri, pe 12 iunie,
Mai departe discutăm despre cum dronele ucrainene au lovit din nou uzina Crimea, Titan. Foarte interesant. Dronele ucrainene au atacat de asemenea uzina chimică Azot din Rusia, provocând niște daune și niște pierderi destul de mari rușilor. Imagini din satelit cu rafinăria de petrol Afipski, foarte, foarte concludente după atacurile ucrainene cu drone. Forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei, care efectuează o serie de atacuri asupra terenului de antrenament Vostocni, lângă Novopetrivka. De asemenea, avem imagini foarte sugestive cum ucrainenii reușesc să distrugă niște vehicule interesante de luptă rusești cu drone. La final vă prezentăm hărțile listei și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și începem cu dronele ucrainene care au atacat uzina chimică Azot din Rusia, provocând un incendiu. Este vorba despre regiunea Tula, uzina chimică Azot din Novomosovsk, situată în regiunea Tula. Și nu insistăm pe detalii, insistăm pe ceea ce s-a întâmplat. Vedem un incendiu și această știre prezentată de către, această imagine, nu știrea, este prezentată de către Ukrainska Pravda. Imaginile sunt de la Exil Nova Plus, care le-au preluat de la locuitori din acea zonă. Iată, avem parte de spectacol oferit de către ucraineni în Rusia. Este vorba despre un atac ucrainean asupra zonei industriale din Nijnekamsk, Tatarstan. Hai să vedem și noi despre ce e vorba. Iată ciolovecii. Este un spectacol, iată, să și bucură oamenii. Probabil că este motiv de bucurie și pentru ei să vadă cum ard uzinele rusești. Afumă în continuare Rusia. Vorbim despre Toliati, orașul Toliati, lovitură în zona industrială a orașului Toliati, da? Vedeți în această imagine. Dronele, faimoasele de acum, drone ucrainene care lovesc acest oraș. Cele mai fierbinți felicitări de la ucraineni pentru ruși cu ocazia Zilei Naționale a Rusiei. Da? Da, este vorba despre faptul că ucrainenii au reușit mai multe lovituri în Tatarstan, la 1130 de kilometri de linia frontului. Taneco, care procesează 16,2 milioane de tone de petrol pe an, 2 unități de distilare primară și un parc de rezervoare au fost lovite. Această întreprindere furnizează materii prime direct producției militare rusești. Și bineînțeles că Nijnekamsk a anulat toate sărbătorile cu ocazia Zilei Rusiei. Da?
Și acum trecem la artileria grea de astăzi. Dronele ucrainene care au lovit uzina Crimea Titan din Armateanskul ocupat în noaptea de 13 iunie. Bineînțeles, aceste lovituri sunt declarate, sunt revendicate de către Magyar Brody, care conduce această unitate extraordinar de eficientă. Controlul obiectiv a confirmat loviturile, a izbucnit un incendiu major, iar producția a fost suspendată la instalația de dioxid de titan, care furnizează materii prime utilizate în producția de muniții. Vă las aceste imagini. Dacă apreciați această muncă, nu ezitați să comentați, să distribuiți materialele și să vă abonați la Animatura, pentru că ne ajută foarte mult. Iată din nou imagini. Avem imagini din satelit care arată rafinăria de petrol Afipski după atacul din noaptea de 11 iunie. Pagubele sunt dificil de evaluat, deoarece instalația s-a confruntat cu atacuri ucrainene repetate. Doar două unități cheie, distilarea atmosferică AT22P4 și procesarea condensului de gaz SPGK au fost probabil lovite din nou. Vedeți imagini cu aceste uzine rusești din satelit. Forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei au efectuat o serie de atacuri asupra terenului de antrenament Vostochny din lângă Novopetrivka în Zaporojie ocupat în noaptea de 12 iunie. Operatorii au atacat de asemenea un sistem de apărare aeriană Tor M2 și un tun antiaerian Zu-23, un echipaj Mampads și un post de comandă al unei unități de drone și locuri de desfășurare temporară pentru dronele rusești în regiunile ocupate din Zaporojie, Donetsk și Lugansk. Vă las să savurați aceste imagini.
Primul centru separat de sisteme fără pilot din Ucraina a distrus vehicule de luptă pentru infanterie. Dăm drumul să și vedem materialul între timp. Deci au distrus vehicule de luptă pentru infanterie BMP rusești cu drone FP2 în apropierea Armateanskului ocupat din Crimea. Vehiculele erau destinate să vâneze drone ucrainene, dar au fost lovite adânc în spatele frontului, ne asigură ucrainenii. Trecem la ziua 1572 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au avut pierderi foarte mari, 1440 de militari, 5 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă, 57 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare peste 2100 de drone rusești. Trecem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor din perioada 10-13 iunie și vedem că în partea de sud, în Herson, n-au existat modificări ale fronturilor și nici în Zaporojie. Singura, ca să spun așa, reușită a rușilor este în această zonă, în sudul Rodinske, vorbind despre aproximativ 5-6 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe în această zonă la vest de Krasny Liman, la sud de Rodinske, așa cum vă spuneam. În rest, frontul este extrem de stabil, a fost extrem de stabil în ultimele 3 zile. N-au existat modificări ale fronturilor nici în nord, în regiunea Kharkiv sau mai la nord în regiunea Sumă, așa cum se pot observa lucrurile din aceste imagini. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 13 iunie cu principalele știri prezentate de către analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Forțele rusești își măresc rata de producție și modernizează rachetele balistice și dronele. Informațiile disponibile sugerează că producția lunară de rachete a Rusiei depășește producția lunară de rachete interceptoare de apărare aeriană PAC-3 Patriot a Statelor Unite ale Americii, ceea ce vă spuneam că nu ne mai putem baza pe americani, nici măcar pe apărarea antiaeriană și va trebui să ne producem noi rachetele noastre. Ucrainenii, bineînțeles, să-și producă și au început deja o producție de serie care va intra, ca să zic așa, într-o eficiență care să poată să acopere aceste atacuri rusești criminale, teroriste, cu rachete balistice, probabil într-o lună, 2 din ce am citit până acum. Pachetele de atac din ce în ce mai ample și diverse ale Rusiei subliniază importanța critică a asistenței occidentale în consolidarea capacităților de apărare aeriană ale Ucrainei. Rusia își mărește cheltuielile militare chiar dacă veniturile sale scad din petrol, pentru că ucrainenii au distrus un sfert din capacitatea Rusiei de producție de petrol în ultimele luni. Vladimir Putin a semnat un decret care crește marginal efectivele autorizate ale armatei ruse ca parte a reformelor militare rusești în curs de desfășurare. Campania de atacuri pe termen lung, tot mai mare, a Rusiei împotriva orașelor din Ucraina ar fi contribuit la numărul record de victime civile în războiul din luna mai 2026, vorbind despre crimele de război ale Rusiei, care se ridică la cel puțin 274 de civili uciși și 1763 de civili
ucraineni răniți. Cel mai mare număr de decese și răniri civile în Ucraina din aprilie 2022. Pe 12 iunie, niște actori necunoscuți au încercat să asasineze un fost oficial al Republicii Populare Donetsk cu un dispozitiv exploziv improvizat. Nici forțele ucrainene și nici forțele rusești nu au avansat pe data de 13 iunie, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Eu v-am prezentat acel avans de 5-6 km de la Rodinske, probabil înregistrat pe data de 12 iunie. Deep State și câteodată cei de la Institutul pentru Studiul Războiului prezintă în momente diferite aceste hărți și aceste avansuri. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 13 iunie cu principalele axe, axa nordică, vorbim despre Sumă, nordul regiunii Sumă, Harkiv, râul Oschil, Kupiansk, Donetskul ocupat, da, regiunea Donetsk, parțial ocupată, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Dobropilea, Pokrovsk și axa sudică Zaporojie și Herson. Cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!